Prima greșeală este udarea de sus a legumelor. Pe lângă faptul că este o risipă de apă, acest lucru duce la îmbolnăvirea plantelor. Este cunoscut faptul că mana la tomate și la castraveți este favorizată de prea multă umezeală pe frunze, iar când stropiți cu furtunul, se împrăștie tot felul de bacterii, pământ, sare de la o plantă la alta și favorizează producerea de boli. Udarea corectă se face printr-un sistem de picurare sau manual cu o cană pusă la rădăcina plantelor. Greșeală este să udăm toate legumele la fel. Varza, fasolea, salata, spanacul, ceapa nu au nevoie de atâta apă pe cum au roșiile, castraveții, pepenii roșii, pepenii galbeni, ardeii. Chiar și aceste legume necesită o udare diferită. Dăm moderat tomata sau castraveții până la înflorire, iar după ce începe să facă fructe, mărim treptat cantitatea de apă, pentru că are nevoie de mult mai multă apă decât la început. O altă problemă este udarea excesivă. Prea multă apă duce la îmbolnăvirea plantelor, frunzele încep să se îngălbenească, nici prea multă apă nu este bine, se verifică solul cu mâna și dacă e mult prea umed, atunci se reduc foarte mult udările. O altă greșeală, nu neapărat greșeală, este momentul în care udăm legumele. Udăm când avem timp, decât deloc, mai bine oricând, dar nu udăm niciodată în timpul zilei, pentru că majoritatea apei se va evapora și contrar ceea ce se spune, nu seara este momentul perfect pentru udare, ci dimineața este cel mai bun moment, pentru că seara intră și ele plantele intră și ele în repaus, iar udarea de dimineață este mult mai benefică decât udarea de seară, deoarece apa penetrează foarte bine solul și se absorbe foarte bine, iar plantele sunt pregătite pentru apă. O altă mică greșeală este lipsa mulcirii. Bineînțeles că nu mulcim ceapa, varza, fasolea, dar plantele consumatoare de apă ar trebui mulcite pentru ca ele să aibă un anumit randament și o anumită producție. Mulcirea se face cu materie organică în grădina noastră, pentru că noi consumăm aceste legume și de preferat ar fi cu materie organică. Eu le mulțesc cu iarbă cosită, gazon, rumencuș, cu tot ce se poate. Mulcirea asigură o anumită umiditate în sol, menține tot timpul o umiditate la rădăcina plantei și nu lasă apa să se evapore și nu lasă alte buriene să se dezvolte în jurul plantei pentru a-i fura hrana și apa. Chiar și castraveții, care au nevoie de foarte multă apă, trebuie mulciți pentru ca ei să producă multe roade și pentru a se dezvolta sănătos.